dânsa avea obligația, dacă a primit aceste materiale, să facă minime verificări despre veridicitatea lor, înainte să le facă publice în spațiu public. În orice caz, este o uriașă mizerie. Nu m-am întâlnit cu Florian Coldea, nu m-am întâlnit cu Victor Ponta. Nu accept mită, decât își pagă. Registrat plângerea la Consiliul Național al Audiovizual. Sunt niște fake-uri pentru simplu motiv că nu m-am întâlnit niciodată cu Nicușor Dan în niciun loc privat, momente oficiale și atât. Nu m-am întâlnit cu Florian Coldea în ultimii ani, m-am întâlnit cu domnia sa în calitatea mea de prim-ministru, el era director adjunct,